Există o cultură a corporalității și a sexului care este vândut și oferit într-o relație comercială. Peștele nu este pește, este asemenea impresarului artistic, care îi găsește locuri de muncă în care să obțină venituri cât de cât mai mari. Lipsa materială este doar cheia pentru poarta pe care intri pe sărăcia mai mare. Există sărăcia afectivă în traficul prin metoda Loverboy. Ele sunt naive și caută dragostea și acolo unde cineva le oferă afectivitate nu mai văd nimic altceva în spate, adică nu se pot prinde că e un șiretlic. Omul este chipul lui Dumnezeu și acest chip al lui Dumnezeu este cel care îi conferă valoare, îi conferă demnitate. Și eu îl respect pe cel de lângă mine în virtutea faptului că am această credință, că este chipul lui Dumnezeu. Traficul de carne vie reprezintă un atac grav asupra drepturilor fundamentale ale omului, un atac asupra democrației și asupra statului de drept. Ceea ce ne îngrijorează însă cel mai mult este că numărul de copii victime ale traficului crește de la un an la altul. După cum am mai spus în emisiunea noastră, România este în principal țara de origine și de tranzit pentru victime. Iar acestea din urmă, odată prinse în capcana traficanților, sunt umilite și exploatate în regim de sclavie.